Așa, bună seara încă o dată. Iar suntem luni, ca de obicei, noi lunea mereu începem cu prezentarea companiei pentru persoanele noi care de recent au intrat în companie și vor să afle mai multe detalii despre această companie parfumată. Bineînțeles, prezentarea nu este doar pentru noi începători, este pentru toți colegii, partenerii noștri din compania Essence, care dorește așa, o dată pe săptămână să mai intre pe Zoom, să ne mai vedem, să mai discutăm. Prezentarea o să dureze acolo plus minus un 50 minute, pe urmă, dacă o să fie ceva întrebări, poftim, putem să pornim microfoanele și să întrebați dacă ceva nu a fost clarități. Am vorbit poate prea repede, ceva poate cu planul de marketing, cu scărițele cele, cu banii și mult, cu comisioanele cele multe, poate acolo nu-i clar de unde și cum apar așa multe comisioane și cum așa, ne făcând nimic. Nu că la noi, că ne făcând nimic, apar comisioane. Bineînțeles, este o implicare oarecare. Așa, haideți dar să trecem la subiect deodată, să trecem la temă. Ia uitați și poză frumoasă, eu am pus-o prima. Așa, se primește oferta care avem promoțiile la gelurile de duș. Cu siguranță, eu sunt sigur, eu aș vrea ca să spuneți câte un plusuleț aici cine au profitat de promoția dată la un parfum, un gel de duș. 2, 3, 4, 5 parfumuri. 5 geluri, 10 parfumuri, 10. Deja acolo este la alegere. Ori alegi 5 parfumuri, ori un parfum, cum a explicat în filmuleț acolo Cristina. Iată, gelul de duș tot face parte din compania noastră, din produsele noastre, care este un produs, unul dintre cele mai folosite produse, eu aș spune așa, mai ales pe timp de vară. Noi, acum, perioada care o avem acum, se primește câteodată de 2 ori pe zi, trebuie să facem câte un duș pentru că este cald și tot așa mai departe. Deja situația voi cunoașteți care este. Și atunci, dacă avem posibilitate, avem așa produs din înaltă calitate, luxury, cum spun într-adevăr că este o calitate luxury, anume geluri, duș și multe alte produse, deși trebuie noi să folosim geluri de duș din alte magazine, spunem așa. Dacă noi le avem deja și totodată le folosim, uh, și plus la asta că le avem gratis, vă dați seama, gratuite, geluri de duș gratuite. Cine nu a încercat aceste geluri de duș, încercați-le odată și eu vă asigur, după ce le-ați încercat odată, nu o să vreți să mai folosiți alte geluri de duș. Iată. Așa, mergem mai departe cu prezentarea noastră. Și o să începem cu un slide tare interesant și aici privește produsele care le avem în compania noastră. Merge vorba despre parfumuri, despre linia Colostru, aloe vera, produsele suplimente alimentare și cosmetice din aloe vera. Produsele suplimentele alimentare, apoi Muscovy Edition, produsele de cosmetică, Nutriessence, acolo merge vorba despre colagenul nostru, Keto Diet, produsele de slăbire la dorință, dar vreau să vă trag o mică atenție. Produsele de keto de dietă nu sunt doar pentru persoane care doresc să slăbească. Sunt pentru toate persoanele care vor să ducă un stil de viață sănătos. Pentru că produsele de keto dieta sunt create pe bază de proteine. Noi zilnic avem nevoie mereu de o doză oarecare în bază la kilogramele noastre, avem nevoie corpului nostru o doză de proteine. Nu o să o dăm suficient, nu o să extragem doza suficientă din produsele alimentare, bineînțeles, corpul nostru o să înceapă cu timpul să aibă probleme. Iată, așa că noi recomandăm nu doar cine dorește să slăbească, dar pentru toate persoanele care doresc să fie sănătoși, să folosească aceste produse din keto diet. Și bineînțeles, produsele de curățare căsării. Eu mă gândesc și sunt sigur că toți iubim să avem casa parfumată, curată și nu numai casa, dar bineînțeles aici avem produse și de curățare pentru îmbrăcăminte, pentru haine, pentru wc baie și tot așa mai departe. Vreau să zic că tot ce vedeți acum aici în imagine, în această poză, este baza. Acum, ca să o luăm așa treptat, ușor, în limba moldovenească, ca să mă înțelegeți, este baza acestei activități. Nu cunoaștem produsele, nu putem să le vindem, să le promovăm. Iată cum funcționează. Cu cât mai multe produse folosim, cât mai multe produse de la noi în companie le folosim, bineînțeles, le cunoaștem, le studiem și ne vine mai ușor deja să le promovăm, să le vindem, dacă dorim să facem vânzări, pentru că nu suntem obligați să facem vânzări. Iată, aceasta este baza. Ca să vă fie clar mesajul meu cu slide-ul dat, se primește în felul următor. Schimbăm magazinul nostru cotidian, care noi eram până acum deprinși
să facem cumpărăturile noastre, că fie suplimente, că fie produse curățenie, că se pastă dinți și multe altele. Eram deprinși într-un fel să le procurăm la alte supermercate. Acum am uitat de supermercatul până acum de unde facem cumpărăturile și le cumpărăm la noi din companie. Asta este baza care eu vă explic ca să înțeleg. Dacă o să o luăm de la început treptat, treptat, o să înțelegeți cum să ajunge să ai rezultate frumoase în companie la noi, doar că folosești produsele. Și la dorință deja și ne dorește să facă vânzări. Iată, și o să mergem așa rapid cu câteva noutăți care le avem în companie. Aniversarul companiei în fiecare an, în octombrie este aniversarea companiei care anul ăsta o să fie în Bahrain, într-o țară acolo aproape de Dubai. Noi încă n-am avut, eu personal n-am avut posibilitatea încă să vizitez această țară, da, anul acesta o să sărbătorim aniversarea companiei în această țară. Bonus de pornire rapidă pentru persoanele care s-au înregistrat pentru prima dată și au ajuns la o scăriță începând de la 6 până la 17%. Vă fac un exemplu. Dacă în luna iulie v-ați înregistrat pentru prima dată și ați ajuns la scărița de 6% și deja aveți un câștig de 15 euro de comision, compania vă mai cadonează încă 15 euro pe deasupra într-un fel. Asta este un bonus, un cadou. Până acum nu a fost așa ceva. Dacă în luna iulie ați ajuns la scărița de 9% și aveți, în bază la puncte, aveți un comision de 70 de euro, compania vă mai cadonează încă 70. Iată. Dacă la 12, încă 140 în plus. La 17, 285, dacă la 17 ați ajuns în 2-3 luni. Dar dacă în luna iulie, din start, sunteți o persoană ambițioasă, cu, cum să spune, cu visuri mărețe, și ați reușit din luna iulie, din prima lună, spunem așa, să ajungeți la scărița de 17, deja la 17% câștigați un 430 de euro media. Apoi compania vă mai, cum să spune, vă mai felicită, într-un fel, vă mai cadonează încă 430 de euro pe deasupra. Să cotiți 400, ia uitați, 860 de euro. Iată, asta de recent acum avem așa promoție, nu că până acum nu au fost. Avem parfumurile noi, Montale, Yerba Pura, Tom Ford, Tabaco Vanille, parfumurile care au ieșit în Italia, dar în curând o să apară și în depozitele din toată Europa. Parfumurile noi 2025, deja le cunoașteți, cum arată, cum este sticluța, cum este designul, avem încă parfumuri model vechi, dar în curând o să fie înlocuite cu designul la sticluțele noi, care le cunoașteți acum, care sunt acum. Eu mă numesc Ion Paun, locuiesc în Italia, aici este, prezent este sponsorul meu Victor Botnar, care el mi-a făcut cunoștință cu această companie, cu cât 7 ani, anul ăsta o să împlinim 8 ani. În septembrie, eu m-am registrat în septembrie 2017 și iată, de atunci până acum, în 2025, nu m-am mai oprit, în sens că din start am înțeles că, necunoscând încă planul de marketing, dar am înțeles că compania ne oferă produse de calitate și, bineînțeles, parfumuri mai ales. Eu am început cu parfumuri și ușor, ușor, iată, poftim aici, suntem acum o echipă de câteva mii de persoane. Iată, ce suntem la un eveniment important, kick-off, dar o să ajungem și la el. Ceea ce înseamnă și importanța au evenimentele, au o mare importanță în activitatea noastră atunci când îți pui un obiectiv, că dorești să ajungi undeva, să ajungi la o scăriță importantă, să aduci un câștig în bugetul familiei, spunem așa. Iată așa gen de evenimente, ca cum ar fi kick-off, ca cum ar fi diferite academii care le oferă compania, o să fie doar de ajutor. Iată, sunt un manager internațional în compania Essence. Și așa o mică biografie despre mine. Eu sunt în Italia din 2004, foarte mulți ani am lucrat la job tradițional, job care îl aveți toți, care la curățenie, care la descărcat, încărcat, tiruri, și tot așa, construcții, șoferi și tot așa mai departe. Nu e nimic de rușine, aici toți am trecut pentru asta, noi nu suntem aici să judecăm absolut, cumva, joburile tradiționale, dar toți pornim de undeva, iată. Bineînțeles că știți cum, ca oricine din voi, ca la fel și eu, când ne-am născut, știți cum, acolo pe leagănul nostru, acolo unde ne naștem, cum se numește acolo, în limba română, casa copilului sau cum se numește acolo, nu era scris acolo că Ion o să fie toată viața hamal sau șofer sau ceva de genul. Dar destinul ne-l creăm noi singuri, adică viitorul ne-l creăm noi singuri. Deja alegem care și cum și direcții dorește să dezvolte, să crească, să, să, să aibă o viață sau să ofere o viață mai bună familiei sale. Avem aici așa o imagine, vedeți, sus scrie boss și jos scrie lider. Ce înseamnă a fi boss? Bossul e șeful nostru la jobul tradițional, care mereu, cum să spune, cu biciu bate în noi, hai mai mult, hai produce mai mult, pentru că trebuie să dăm planul într-un fel la sfârșit de an. Iată, și ca să ajungi la o pensie, spunem așa, ca să ai un 500, 600 sau 700 de euro lunar, o pensie, zicem, în Europa, în Moldova poate și mai puțin, bineînțeles că avem nevoie circa de 76.800 de ore ca să muncim
la stat sau la o întreprindere oarecare ca să ajungem la pensie și să avem suma respectivă lunară. În schimb, opțiunea de jos, lider, vedeți, ca să ajungi la o independență, la o libertate financiară, spunem așa, ai nevoie de 5 o medie de 5.000 de ore unde trebuie să lucrezi, să te implici, să cunoști modelul de activitate și, bineînțeles, deja ai să ajungi să reușești să fii un lider și tu, bineînțeles, să dezvolți o echipă ca să ai, cum am spus, să ai o libertate financiară, să-ți poți să-ți permiți timp mai mult la dispoziție, să ai, bineînțeles, și din punct de vedere financiar la fel. Dezvoltare personală, ce înseamnă? Bineînțeles, ca să cunoști, ca să te dezvolți, să primească în acest model de business, trebuie să cunoști această meserie, pentru că este o meserie, pentru că, cum și pentru mine, la început a fost o meserie nouă, că nu cunoșteam. Chiar să vă spun și când m-am dus prima dată la jobul tradițional, când am început să fac meseria dată, tot nu-l cunoșteam și tot o sta două sau trei zile o persoană cu mine să mă învețe cum să folosesc instrumentele date ca să descarc, să încarc tirul și tot așa mai departe. Același lucru și la noi, este o meserie nouă care necesită să o studiem, să înțelegem cum să învățăm, cum să facem o vânzare, cum să facem o recrutare, cum să înregistrăm o persoană și tot așa mai departe. Personal trainer în afacere este un exemplu care foarte, foarte bine se aseamnă cu activitatea noastră, adică cu modul nostru de a ne comporta cu clientul sau cu sponsorul. În cazul nostru, noi avem sponsorul sau liderul. În cazul cu sala de sport, este un exemplu simplu din viață. Atunci când dorim să arătăm mai bine, mai tonificați, mai mușchioși, mai, cum să vă explic, dorim să pierdem niște kilograme, poate din masă grasă sau să adăugăm niște kilograme de masă musculară, ce facem? Bineînțeles, ne adresăm la un profesionist. Unde se află profesioniștii ăștia? Online? Da, ei sunt și online. Dar cel mai bine, mai cu încredere, ne ducem într-o sală de sport, unde acolo vedem cu ochii noștri cum lumea se antrenează și obțin rezultate și ne adresăm la un profesionist care, vedeți, pe tricoul lui scrie personal trainer, care el știe cum trebuie să ne antrenăm, cum trebuie să ne alimentăm, ca la sfârșit de an să ajungem la rezultatele care noi ne le dorim. Și bineînțeles, el, trainerul, o să vă spună, ok, dacă dorești până la sfârșit de an, termenul e cam scurt, dar dacă tu vrei așa mult până în decembrie să ajungi să pierzi niște kilograme sau să adaugi niște kilograme, bineînțeles, trebuie să facem un plan de acțiune. Adică un program de alimentație și, bineînțeles, să stabilim câte ori pe săptămână trebuie să vii să te antrenezi, adică să ne antrenăm, să-ți explic, să arăt exercițiile și tot așa mai departe. Eu vă spun simplu ca să înțelegi cum funcționează și în business, că e la fel, nu că e ceva divers. Și iată, dacă o să ascultați sfaturile trainerului și nu o să ignorați că nu o să vă sune la telefon și o să zic Elena sau Iona sau acolo Victor, nu importă deja numele care este, dar astăzi avea antrenament, văd că nu te-ai prezentat. Uitat, sau da, azi nu pot, azi mă doare spatele, azi mă doare capul și tot așa mai departe. Bineînțeles că noi când începem deja cu scuză, nu ne prezentăm, nu putem să pretindem deja până la sfârșitul anului să ne obținem rezultatele care noi le-am dorit. Iată, fix același lucru se întâmplă și în activitatea de business. În cazul nostru, personal trainer este sponsor sau liderul. Dacă v-a făcut un plan de acțiune, v-a prezentat compania, v-a făcut o prezentare, ca cum în cazul dat o fac eu, bineînțeles, noi vă spunem care sunt pașii care trebuie să făcut. Baza este consumul personal, să cunoaștem produsele și apoi începem ușor, ușor să le promovăm deja offline, online, fiecare deja cum dorește. O persoană, dacă nu este capabilă să se prezinte online, noi niciodată nu o să spun nu mă interesează, fă online, vinde online și tot așa mai departe. Nu, asta este o prostie. Fiecare persoană, el are abilitățile lui în direcția lui, în sens că cineva e bravo pe online, să promoveze, cineva e bravo offline, la postul de lucru, cu vecinii de casă, cu rudele, prieteni și tot așa mai departe. Iată, așa că noi niciodată nu o să facem cumva să facem presiuni persoanele numai decât ești obligat online. Iată, și când este un plan de acțiune și este implementat toți pașii, bineînțeles, scopul care ți l-ai pus, obiectivul care ți l-ai pus, că la sfârșit de an să ajungi la scărița de 17% și să stai cot la cot cu sponsorul tău și să-i ceri sfaturi și el o să te ajute, o să-ți explice cum trebuie de făcut și ai să faci așa tot cum trebuie și normal că până la sfârșit de an ai să ajungi la scărița de 17%. Sau poate tu dorești, acum suntem în iulie, poate tu dorești la sfârșit de an, în decembrie, să ajungi la 28%. De ce nu? Tot e posibil. Bineînțeles că implicarea este mai multă. Iată cam așa funcționează în activitate, în business, la același fel cum funcționează și în lumea sportului, spunem așa. Nu mai vorbesc acum de sportul profesional.
Cu siguranță ați privit la televiziune, acolo la competiții de astea importante, ca cum ar fi Olimpiade și tot așa mai departe, când un atlet, un sportiv câștigă, câtă bucurie are el, cu lacrimi, se duce și îmbrățișează sponsorul lui, nu sponsor, mă scuzați, trenerul lui, pentru că o reușit să obțină o medalie, că fie locul 2, că fie locul 3 sau locul 1. Este o mare bucurie și cui datorită că voi gândiți? Bineînțeles, datorită antrenorului pentru că a lucrat asupra lui. În timpul cât a fost când au lucrat antrenorul și cu sportivul, bineînțeles că antrenorul a avut un comportament așa, mai dur, mai agresiv și tot așa mai departe. Și bineînțeles că este greu, nu este ușor. Important că sportivul nu a cedat, a ascultat sfaturile trenerului pentru că el a știut că, ok, să spunem așa, antrenorul este mai aspru cu mine, dar în schimb eu o să ajung acolo unde doresc eu într-un fel, pentru că el face pentru binele meu într-un fel, că să mă ajute să câștig competițiile, spunem așa. Același lucru și cu sponsorul este. Câteodată sponsorii sau liderii pot să fie așa. Nu vreau să folosesc cuvântul agresiv, că noi nu suntem agresivi, dar câteodată putem să mai fim așa un pic mai aspri. Spunem că da, trebuie de făcut asta, trebuie de făcut asta, trebuie de făcut asta. Nu că noi pur și simplu spunem așa că vrem să fim răi sau aspri. Nu. Noi știm pentru că dacă noi o să accentuăm mai mult, bineînțeles că persoana o să ajungă mai rapid la rezultat. Iată, asta și vreau să vă transmit. Ok, mai departe, zoom-urile, la fel, sunt foarte importante, nu doar zoom-urile, dar chiar și întâlnirile offline cu partenerii. Acum ne vedem pe Zoom, dar avem posibilitatea să ne vedem și offline cu echipa când plecăm la o um, nu competiție, ne-a rămas sportul în cap, nu competiții, la un eveniment care este organizat de companii, ca cum ar fi academiile care le organizează compania sau cum ar fi gen cum a organizat noi acum, în septembrie vrem să plecăm chiar la sediul principal al companiei, la Brno și să vizităm fabrica unde se fac suplimentele noastre alimentare și să vizităm depozitul și la mare care este de recent acum construit. Iată, așa gen de întruniri, așa gen de întâlniri sunt binevenite mereu, pentru că întotdeauna acolo să te întâlnești cu persoane pozitive, care îi să ai mereu și să înveți unul de la altul. Faci schimb de informații, schimb de experiență. Iată, în Zoom-urile ne vedem online. Când ne întâlnim la evenimente, bineînțeles offline și același efect au. Disciplină, focus, credință și dorință arzătoare sunt patru piloni importanți. Disciplina este pe primul loc pentru că este cea mai grea. Noi toți ne naștem disciplinați. Adică indisciplinați, că încă, când ne naștem, nu că deja știm ce trebuie să facem și cum să facem, cum ne comportăm. Absolut nu. Disciplina o dezvoltăm treptat pe parcursul vieții, într-un fel. Iată, de asta și ea este așa mai aspră, mai agresivă, mai dureroasă, spunem așa, dar în schimb este cea mai potențială și cele mai bune rezultate vin datorită când suntem disciplinați. Focus, la fel, trebuie să fim focalizați pe proiectul care îl avem. Nu ne focalizăm într-o companie, apoi pierdem focusul, ne uităm pe știgard, la altă companie, că ne se pare că acolo iarba e mai verde și acolo e mai interesant și hai să sărim și în altă companie. Nu trebuie de, știți cum să fim ca un fel, cum să vă explic eu așa, ca chirieșii care sar așa, pam, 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 de aici colo. Ne focalizăm pe o companie, o studiem și ne apucăm să lucrăm. Pentru că companiile de MLM, ele plus minus toate la fel, în sens că, iată, bineînțeles, cineva are calitate mai bună la produs, cineva are planul de marketing, dar plus minus și, precis seamănă ele foarte bine într-un lucru, că și în toate companiile trebuie să muncești. Nu există o companie de MLM unde ai intrat, ei, mă duc eu de la voi, Ion, pentru că mă duc eu în companie Shelantă X sau Y, pentru că acolo nu faci nimic și banii vin. Nu există, vă spun. Eu, din o experiență de 8 ani, am auzit foarte multe cazuri, persoane care s-au dus, au venit, s-au dus, au venit. Anii au trecut, dar rezultatele zero. Neat. De ce vă spunem asta? Lucrurile astea pentru că din timp sunt într-un fel să vă anunțăm, să știți, pentru că să nu pierdeți timpul, aiurea. Credință. Dacă nu-ți credeți în puterile voastre, în visurile voastre, în scopurile voastre, bineînțeles, șansele sunt mici de a ajunge undeva. Trebuie numai decât să credeți în puterile voastre. Și dorința arzătoare. Să aveți o dorință de a vă dezvolta, de a crește. Nu o simplă dorință, dar o dorință așa, arzătoare, cum să spunem. Durerile de la disciplină sau durerile de la remușcări? Este o întrebare pentru fiecare din voi. Cum am spus, simptomul ăsta disciplinii este foarte, foarte dureros, este foarte greu de el dezvoltat, dar în schimb, cum am spus, aduce fructele sale. Așa noi deja trebuie noi singurei să alegem și dorim să alegem în viață. Să fim disciplinați, să avem rezultate sau să trăim toată viața cu remușcări. Remușcări în ce sens? Că, zicem, cu 2-3 ani în urmă cineva
oferit o oportunitate, o posibilitate de a schimba viața, de a face ceva adăugător, o activitate a ta personală, ca să ai un câștig în plus în familie și tu ai renunțat. Ai zis că nu e pentru mine, că eu nu am când, că am copii mici, care este o scuză care noi auzim foarte des și asta este greșit. Și multe, multe alte scuze. Și au trecut ani și când încolo te întâlnești peste câțiva ani tot cu persoana aceea și el deja este la un nivel foarte, foarte înalt, o vezi doar prin rețele socializare că este la diferite evenimente, la diferite călătorii, automobile, bonusuri din partea companiei și asta se numesc remușcările, că trăim cu remușcări, pentru că am avut posibilitate să acceptăm ceva frumos în viață și am renunțat. Iată, am dat cu piciorul într-un fel, să fiu așa un pic mai, mai brutal. Business Opportunity sau un plan B. O să vă prezint, compania noastră se numește Essence, care este fondat în 2011 în Republica Cehă, orașul Brno. Partea dreaptă este Michal Kovar, este prezidentul. Și avem aici în partea stângă câteva numeri. La moment avem 1800 bară 2000 de produse, avem 1.200.000 de comenzi, 8 milioane de produse vândute, 250.000 de clienți activi. Iată și avem, noi activăm la nivel internațional cu țările din Europa. Avem și Rusia, bineînțeles și Moldova. Deja de un an de zile, în octombrie o să împlinim un an de zile de când activăm adică este deschis oficial depozitul Moldova și bineînțeles o să fie și o sărbătoare acolo, o să fie un eveniment foarte important, așa că noi vă invităm pe toți, așa apropo că am atins tema cu Moldova. Și bineînțeles avem și alte țări, cum ar fi Anglia, că nu este deja în comunitatea europeană, Africa și apoi avem niște țări peste ocean, Canada, Statele Unite, Australia și Coreea de Sud. Iată, ce-au mai rămas? Practic, Asia au mai rămas, China au mai rămas ca să noi cucerim, dar cu siguranță eu mă gândesc peste câțiva ani o să ajungem și în China. Așa că, în mare parte, globul pământesc este deja ocupată de compania noastră. Așa că eu nu pot să înțeleg persoane care îmi spun, da, eu nu am cu cine vorbi, nu am cu cine rezistra, nu am cui vinde. 8 miliarde, da. 8 miliarde de populație suntem pe glob pământesc. Cum nu aveți cui vinde? Cum nu aveți cui să promovați sau să vorbiți despre această oportunitate? Iată, așa că avem într-adevăr cu cine, unde și cu cine să lucrăm. Iată, aici este sediul principal, oficiu, este de proprietate companiei, nu este cumva luat în chirii pe 1, 2, 3, dar este de proprietate, construit. Vreau să zic că prezidentul nostru are intenții nu un an, 2, 3 sau 10 ani, dar 10 și 10 de ani să stea pe piață ca să ofere această oportunitate de afacere la cât mai multă lume. Vedeți, cum și azi am vorbit într-un Zoom cu liderii noștri și Victor spunea că prezidentul nostru, visul lui cel mare era, dar asta merge vorba de ani în urmă, ca să deschidă în America. Și iată, în 2025 s-a împlinit, cum să spune, visul prezidentului să ajungem și în Statele Unite. Și asta nu exclus că într-un an oarecare o să ajungem și în China, și în Asia, și în alte țări care unde nu este companie. Asta ce înseamnă? Asta înseamnă că noi creștem, evoluăm, ne dezvoltăm. Iată, ok? Iată câteva poze care sunt din interior. Cum am spus, acum plecare care o facem noi acum la Brno, la serie principală, sunt invitați toți. Așa că dacă vă aflați în Italia, dar nu numai decât în Italia, noi invităm și liderii care din alte țări, pentru că acolo oricum noi suntem toți de-a noștri, vorbim în limba noastră, în sens că nu că necesită că dacă nu ești în Italia, gata să închizi drumul cumva și nu poți să vii. Avem lideri din Marea Britanie, avem lideri din Spania și din Franța, avem foarte mulți lideri, așa că voi sunteți toți invitați să vedeți de unde vin comisioanele. Să vedeți de unde vin comisioanele care intră în fiecare lună pe contul nostru. Iată, să vedeți seria principală, să vedeți fabrica de unde se produc suplimentele noastre alimentare și totodată mai stăm la discuții, mai stăm, ne mai distrăm împreună pentru că, da, mă rog, suntem, cum am spus, suntem o echipă multinațională cu diferite țări și, bineînțeles, avem odată posibilitate să ne vedem, de ce nu? Câteva sondaje și privește marketing de rețea. Ce înseamnă marketing de rețea? Este o rețea de consumatori, adică eu folosesc unele produse în familie, m-am îndrăgostit în ele, mă regăsesc foarte bine și le transmit mai departe, adică transmit mesajul mai departe, adică le împărtășesc, vorbesc cât mai multă lume, îi spun, salut Victor, uite, am descoperit o companie, băi, n-ai idei și parfumuri sunt acolo, ai te îndrăgostești, din start ai te îndrăgostești de ele. Iată așa, gen de a promova produsele și ne creăm o echipă de consumatori, o rețea.
Și în bază la rețea de consumator, în bază la facturatul, la rulajul de puncte care se creează în această rețea, bineînțeles, primim un procent, adică salariile. Ok? Și în acest domeniu de marketing de rețea, ca să înțelegeți, anual se câștigă 186 de miliarde de dolari, euro, iată. Ok? Ca să înțelegeți despre ce fel de business, despre ce fel de afacere merge vorba. În 2025 această afacere, adică au început să o cunoască mai multă lume. Iată, și noi, chiar lideri, ne stăruim să vorbim mai mult pe rețele de socializare ca să aducem la cunoștință că și nu este ceva, spunem, gen piramidă, unde lumea acolo trebuie să stea cu frică, că să nu piardă bani și tot așa mai departe, dar să stea liniștiți pentru că este un business sau o afacere sănătoasă, unde nu ai niciun risc, nu pierzi nimic. E de ajuns, te implici, folosești produsele, le împărtășești mai departe și în bază la scărița de planul de marketing îți câștigi salariul tău. Mai departe, avem așa un sondaj cu vârstele de persoane care sunt implicați în acest model de business. Vedeți, vârstele 18 și 24 de ani, 9%, apoi 22% vârstele 25-34 și cei mai avantajați, spunem așa, sunt vârstele 35-44 de ani. Așa că dacă vă aflați între vârsta de 35-44, înseamnă că sunteți norocoși. Nu, asta este doar un sondaj, plus minus o lume care are o vârstă așa, mai zicem, mai înaintată, are mai multe, nu că mai multe șanse, dar sunt mai mult implicați, adică sunt au luat activitatea mai în serios, sunt mai responsabili de afacerile care o fac. Apoi, în descreștere vârstele 45-54 de ani și deja restul. Mai departe, iarăși un sondaj interesant și produsul trebuie să aibă o companie de succes. Poftim, avem acești doi piloni cu procentul. Vreau să zic că dacă vă aflați într-o companie unde sunt produse de cosmetic și parfumuri și suplimente alimentare, înseamnă că sunteți, vă aflați în compania justă, cum să spune, unde aveți șansele sunt foarte mari să vă dezvoltați și să câștigați. Iată, să dezvoltați o echipă, să faceți vânzări, bineînțeles, să dezvoltați această afacere. Încă un sondaj, 85% dintre 100 sunt femei care dezvoltă acest model de business. Cu toate, dacă să ne uităm acum pe Zoom, bineînțeles, suntem doi bărbați, trei bărbați, maxim. Restul sunt femei. Așa o spune sondajul, nu spun eu. Nu ne-am înțeles special să intru doar eu, Victor și Mihai. Așa este sondajul. Femeile sunt mai mult implicate, adică le stă mai mult la inimă acest model de business. Nu că la bărbați nu s-ar primi, că eu tot până în ziua de azi nu înțeleg deși bărbații așa, parcă, nu știu, au frică sau li rușine să vândă sau să folosească produsele. Nu înțeleg, pentru că la fel și eu și Victor și mulți alți bărbați care suntem în echipă la noi, vindem destul de bine și nu avem nicio frică, nicio rușine să facem o vânzare, pentru că asta este afacerea noastră personală. Iată. Perspectivele noastre pe viitor, adică care sunt perspectivele noastre pe viitor, care sunt scopurile noastre, bineînțeles ce înseamnă pentru voi calitatea vieții, asta este o întrebare pentru fiecare, cum vedeți voi fiecare din voi, ce ar fi pentru voi calitatea vieții, adică să aveți timp mai mult la dispoziție sau să aveți bani mai mulți pe cont, sau sănătate, să duceți un stil de viață sănătos. Iată, compania noastră vă oferă și timp mai mult, și bani mai mulți, bineînțeles, comisioane și un stil de viață sănătos, pentru că noi, pe lângă parfumuri, avem și foarte, foarte multe produse, suplimente alimentare care o să ne ofere un stil de viață sănătos, să fim mai sănătoși. Cea mai bună publicitate este reclama pe care o fac clienții noștri mulțumiți datorită la rețelele de socializare, la alegerea fiecărui deja. Noi nu că aici vrem cumva să promovăm că dacă nu ai un cont de Instagram sau Facebook, gata, activitatea nu este pentru tine. Absolut nu este corect. Vreau să zic că eu când am început această activitate, eu Facebook-ul avem, Instagram-ul avem, dar nu postam nimic acolo pentru că încă nu mă simțeam că era timpul să postez într-un fel. Așa că noi le recomandăm, pe lângă activitatea offline, pe lângă că noi vindem la jobul nostru tradițional, ieșim la un târg, ne ducem după cumpărături, ne-am întâlnit acolo cu niște cunoștințe și am făcut niște vânzări. Asta se numește activitate offline. Noi, pe lângă offline, întotdeauna recomandăm și online. Bineînțeles că ca să-ți creezi brandul tău personal, asta nu e într-o zi, două. Asta durează luni și ani ca să-ți creezi brandul tău personal pe rețele socializare. Dar începeți-l azi. Azi ați auzit mesajul ăsta de la mine, azi începeți-l. Nu mai lăsați pe mâine, ei las că de lunea viitoare să încep. Nu, azi începeți-l. Faceți o postare pe Instagram sau pe TikTok. Un filmuleț, pentru că avem material foarte mult despre produse, despre recenze și tot așa mai departe. Lasă lumea să vadă și de pe rețele socializare că ați început să dezvoltați ceva. Și cu siguranță și de pe rețele socializare o să apară și persoane, clienți care îți dorească poate să procure, dar de ce nu poate îți dorească să dezvolte și ei această activitate, pentru că poate l-ați încurajit, poate
l-ați făcut curios cu și vă ocupați și despre ce fel de companie merge vorba și el o zic, ok, salut Angela, uite, am văzut că ceva tu acolo faci ceva pe rețele socializare, am văzut că ai făcut niște postări pe Instagram. Poți să dai mai multe detalii cu și vă ocupați voi acolo, că am văzut parfumuri, dar mai văzut și niște suplimente alimentare, că ai făcut o postare. Da, simplu, de ce nu? Poftim, te invit lunea viitoare, te invit la o prezentare care o fac liderii noștri. Simplu de tot. Și acțiunile care trebuie să făcute, care le-am spus eu acum, cumva sunt, este cum să spune, greutăți, trebuie să ridicăm fizic ceva greu, să ne doară spatele. Nu, absolut. Doar o simplă conversație care, simplu, am făcut o postare pe rețele socializare și de acolo a apărut o persoană. Sau dacă încă nu aveți persoane care vă contactează de pe rețele socializare, pentru că asta nu este rapid, asta îți durează, este o investiție în timp. Investiții în numele vostru, în brandul vostru personal. Brandul personal asta este numele și familia voastră, care voi în timp, dacă începeți rapid, cu timpul o să-l dezvoltați și peste ceva timp o să apară persoane și de acolo. Dar la început, noi întotdeauna recomandăm toc și foai, cum se spune, deschidem telefonul și ne uităm. Litera A, Alexei, Aliona și tot așa mai departe, până la litera Y sau ea, tot așa mai departe. Și ne uităm câte contacte avem la noi în telefon. Și începem să-i contactăm, să le scriem un mesaj, apoi ieșim la o convorbire telefonică ca să-i aducem la cunoștință despre parfumurile noastre, despre produsele noastre. Deja fiecare lege cu care produs să înceapă discuția într-un fel. Nu că numai decât trebuie să începem cu toate produsele care le avem în companie. Putem să începem ușor cu parfumurile, să aducem la cunoștință că avem, că colaborăm cu cea mai mare fabrică, bineînțeles, și de acolo deja, pe lângă parfumuri, persoanele o să procure și alte produse. Iată, cum am spus, activitatea este online și offline, înscrierea este gratuită și odată când ne-am înscris în companie, avem reducere până la 50%, dar câteodată și până la 70%. Ca exemplu acum, uitați-vă, am procurat un parfum și am primit un gel de duș care costul lui este de 6 euro. Acum, dacă să luăm calculatorul să socotim, nu avem 40 40% de reducere la parfum, dar avem mai mult, bineînțeles, pentru că am primit un gel de duș cadou. Dacă îl vindem, el costă 6 euro, îl vindem la 9 euro. Iată. Um, Bineînțeles, economisim, dacă dorim doar să fim consumatori, economisim 40, 50 sau 70% din costul produselor, dar dacă dorim, putem să facem și activitate, adică produsele le vindem la dorință, cine dorește, la prețul recomandat de companie. Asta este primul câștig. A doilea câștig este atunci când, dacă dorim să dezvoltăm o echipă de consumatori. Cum am spus, începem de la consumatori și, bineînțeles, prin consumatori o să găsați cu siguranță și persoane ambițioase care doresc să dezvolte această activitate. Ce oportunități puteți obține cu compania Essence? Și o să vă fac așa un mic exemplu. Vedeți produsele care le vedeți pe ecran. Toate au puncte în bază la costul produsului, echivalent și punctele. Un punct este aproximativ 1 euro din prețul final încasat, fără, bineînțeles, fără impozite, TVA și tot așa mai departe. Iată, și aici avem deja, dacă să vorbim acum de partea de business, partea de scărița, cu comisioanele și cu câștigurile, poftim, avem primul plan de marketing care pornește de la 3% până la 28%. Ce înseamnă 3, 6, 9? Astea sunt procente care compania ne remunerează pe noi. Exemplu simplu. Am plasat o comandă de 100 de puncte, că fie un gel de duș, că fie acolo produs care avem nevoie. Acum vorbesc doar de consum personal. Vânzările, bineînțeles, ele o să fie și vânzări, pentru că noi toți așa vrem, nu vrem, câteodată facem vânzări. Dar vorbesc de un minim de puncte de 100. Iată. Am plasat 100 de puncte pentru companie, că acum am făcut o cheltuială în companie de 100 de euro. Și din 100 de euro, compania ne recunoaște 3%, adică de la 3 la 10 euro. Asta se referă la scărița de 3%. Scărița de 3% pornește de la 100 de puncte până la, 200, mă scuzați, până la 399. De asta, în planul de marketing e scris că la scărița de 3% avem un câștig de la 3 la 10 euro. Pentru că dacă noi avem 399 de puncte, noi încă suntem la scărița de 3%. Și bineînțeles, comisiunea este mai înalt, nu că doar 3 euro și atât. Următoarea scăriță, 6%, 400 de puncte. Vedeți, deja 15-50 de euro. Nu e mult, dacă la început este ok. Am plasat o comandă de 100-200 de puncte. Am mai vorbit cu 2-3 prieteni, cu 2-3 colegi de muncă. Le-am transmis linkul de registrare, s-au înregistrat. Le-am dat câteva detalii despre parfumuri, au plasat și ei comenzi și poftim, în luna iulie deja sunteți la 400 de puncte și compania vă recunoaște scăriță de 6%. Următoarea scăriță, 9%. Cum am spus, 9% sunt colegi la noi în echipă, că 1200 de puncte le fac și singuri, adică fac foarte multe vânzări. La 1200 de puncte, scărița de 9%, o să fiți premiați din partea companiei
în afară de ceea ce ați câștigat de la vânzări, vânzarea este separată, dar pe lângă faptul că ați ajuns la 9%, o să aveți încă 55-100 de euro comisiuni din partea companiei. La 12% același lucru. Din 2400 de euro, așa e scris puncte, dar eu vă explic ca în euro, ca să înțelegeți cum se calculează. Din 2400 de euro care echipa mea împreună cu mine am cheltuit în companie, am procurat produse, compania îmi returnează înapoi 12% din 2400 de euro și se primește plus minus 150-300 de euro. Următoarea scăriță, 17%, 4000 de puncte. La fel, acești 4000 de euro care s-au cheltuit la Alessia, mi se pare că aveți microfonul deschis. Ok, l-am închis eu. Fiți atenți dacă aveți microfonul deschis pentru că se aude zgomotul din casă. Poate sunteți la început, nu sunteți la curent, dar să trageți atenție la microfon. Microfon și cameră. Așa, 4000 de euro ați cheltuit împreună cu echipa, ați cheltuit în companie și compania din 4000 de euro vă recunoaște 17%. Și poftim calcul, avem la scărița de 17% de la 400 la 700 de euro. Mai departe, haideți să mergem așa treptat, ușor, ușor, ca să înțelegeți cum funcționează. Cum să facem noi aceștia 4.000 de euro? Bineînțeles, atunci când ne dezvoltăm o echipă. O echipă de consumatori, o echipă de persoane ambițioase care doresc să facă și ei activitate împreună cu voi. Și un exemplu simplu. Luna iulie ați înregistrat 10 persoane. Ați vorbit cu 10, nu toate într-o zi 10 persoane. Timp de o lună, 30 zile, în fiecare zi, la fiecare 2 zile ați vorbit cu o persoană, i-ați vorbit despre această oportunitate. Sau poate i-ați invitat la o prezentare pe Zoom. Și ei, la rândul lor, au plasat comenzile lor, care din ei o să decide să facă activitate. Deja este la alegerea fiecărui din ei. Dar după cum vedeți, toți au plasat comenzi și toți au puncte. În baza la punctele lor, ei, bineînțeles, vor primi și ei, cum se spune, salariul lor la scărița de 3% care au ajuns. Dar punctele lor, pentru munca voastră implicată, compania o să vi le cadoneze și vouă. Și normal că cât mai multe persoane aveți în echipă la voi și ei plasează comenzi, bineînțeles, la voi vin toate aceste puncte. La rândul lor și cu echipa voastră, să nu înțelegeți cumva în mod greșit că acum cineva zice, ei, piramizi de astea am mai văzut. La noi câștigă fiecare în bază la implicarea lui, în bază la punctele sale acumulate. E acumulat, zicem, sponsorul meu deasupra mea. Eu am acumulat 4.000 de puncte. Bineînțeles, eu primesc salariu pentru 4.000 de puncte, adică pe mine nu mă trebuie să mă intereseze și se întâmplă deasupra mea, că punctele mele se duc la sponsorul meu și tot așa mai departe. Asta este cea mai mare greșeală care pot să o facă persoanele. Noi întotdeauna trebuie să ne gândim și ne uităm de la noi în jos. Câte puncte s-au acumulat la noi, cât timp ne-am implicat și, bineînțeles, în bază la implicarea noastră, noi să fim remunerați din partea companiei. Și avem așa un exemplu cum să pornim primele vânzări, primii bănișori, că cineva poate zice că eu, dar când ajung eu la 4.000 de puncte, când îmi dezvolt eu azi vreau să mănânc, azi ne foame. Ok, da, compania spune așa, ok, poți să câștigi rapid, chiar din prima zi, te-ai registrat în companie, din prima zi deja poți să faci primii bănișori. Paleta de arome. Paleta de arome care putem să o lăsăm la clienții noștri timp de 2-3 zile și să, în sens cu gândul de a, nu cu gândul, în sens cu obiectivul de a strânge comenzi, că îi explicăm, lăsăm paleta, explicăm, uite, dăm o explicație despre parfumuri, de unde vin parfumuri și tot așa mai departe și le spunem la clienții noștri să vezi paleta pe 2-3 zile, dacă ajungi la 5 parfumuri, al 6-lea ți-l cadonezi. Dacă ajungi la o comandă, dacă strângi o comandă de 9, îți cadonezi 2, dacă strângi o comandă de 12, îți cadonezi 3 parfumuri. Pentru că avem așa promoții, în curând o să ajungem la ele și o să vă explic. Iată, și un exemplu simplu, de la un parfum avem câștig sau profit curat de 8,70 € și încă plus încă și 12 puncte. Acum închipuiți-vă dacă o să avem 10 parfumuri vândute timp de o zi sau de o săptămână sau de o lună. Bineînțeles, o să avem 87 de euro de câștig. Acum închipuiți-vă timp de o lună. Nu am lucrat cu o paletă, am lucrat cu mai multe palete, adică cu 5 palete am lăsat la persoane diferite timp de o lună. Am acumulat comenzi timp de o lună de 50 de parfumuri și cu un câștig net, profit curat de 435 de euro și 600 de puncte. Iată, asta într-un fel pentru persoanele care se gândesc, ok, eu vreau să intru la voi în companie, Ion, dar eu vreau rapid pentru că situația e grea în familie, că lucrează numai soțul sau lucrează numai soția și situația e gravă și avem nevoie de, cum să spune, de bănișori. Iată, poftim, aveți șansă mai ales cu promoțiile 12 plus 3 să plasați mai multe comenzi de 12 plus 3 și nu o să aveți doar 3 parfumuri, o să aveți 6, 9 parfumuri gratuite dacă îți plasați o comandă comună mai mare. Iată, mai departe. Aici avem o tabelă deja cu
40 de persoane sau cu 40 persoane care fac parte din echipă la voi, care au plasat îți comandă de 100 de puncte. S-au acumulat în total 4.000 de puncte de la colegii voștri și cu a voastră 100 de puncte, 4.100 de puncte, cu un provision sau cu un comision, spunem așa, de 457. Asta doar de pe puncte. Vânzările sunt aparte, ca să nu încurcați 457 de euro sunt doar din puncte care de la echipa ați dezvoltat-o. Pe urmă, deja 400 sau 500, deja fiecare vânzări le face în bază cum are posibilitate și dorință. Aici avem așa un exemplu, eu când am fost la scăriță de 17%, vedeți în partea dreaptă, 4800 de puncte și câștigul comisionul care îl vedeți. Partea stângă, un exemplu, doamna de mijloc, doar cu 4 persoane au ajuns la scăriță de 17%. Mai departe, ce se întâmplă la 17% pe lângă faptul că voi deja câștigați bănișori la această scăriță, dacă 3 luni la rând ați atins această scăriță de 17%, compania o să vă ofere o vacanță luxoasă, inclusiv într-un hotel de 5 stele lux, gratuit timp de 7 zile, să descoperiți producția și parfumul la fabrica Celut și Erti Cosmetics. Adică 5 zile în Antalya, odihnă, vă odihniți, vă relaxați, faceți ce și doriți voi cu toți partenerii din toate țările unde este compania Essence, toți împreună. Și apoi a 6 și a 7 zi o să vizitați fabrica de parfumuri Celut și Erti Cosmetics. Și am pus câteva poze colegii noștri care, într-adevăr, ani la rând, deja 4 ani la rând, 5 ani la rând, am primit, am vizitat, am primit această călătorie din partea companiei. Iată. Cum am spus, 5 zile la Antalya la relax și a 6 la Istanbul, deja acolo unde se află fabrica Selus. Iată, vedeți aici, noi suntem aici, unde fabrica ne-a întâlnit cu mesele întinsă, ne-am creat parfumurile noastre personalizate, vedeți aici, poză. Am făcut poză, acolo a fost și DJ, am dansat, ne-am distrat, a fost distracție la maxim. Și în interior, bineînțeles, avem și poză interior, cum este interior, cu parcursul o să ajungem. Cum am spus, la 17% deja câștigăm o sumă de 400-700, primim și o călătorie în valoare de 2500 de euro, primim gratuită și totodată la alegerea noastră, adică la dorința noastră, dacă avem nevoie de automobil de muncă, ca să muncim să ne fie mai ușor, avem tot dreptul să scriem un e-mail la companie și odată că suntem la această scăriță și avem și un comision de 600-800 de euro, deja putem să facem cerere de automobil din partea companii. Eu în 2021 deja am primit automobilul, atunci erau Peugeot-uri, acum este acest automobil Toyota Yaris. Este pur și simplu alt model. Așa, mergem mai departe. Următoarea scăriță, 20%, 6.000 de puncte, un câștig de la 7.000-1.200 de euro. Am pus două exemple, așa plus minus, eu când am fost la 20% ani în urmă, poftim 754 de euro, apoi 900 de euro, la fel tot, la fel, scăriță de 20%. Mai departe, scăriță de 25%, deja sună mai interesant, 1.200-3.000 de euro, deja un salariu european, spunem așa. Ce înseamnă 25%? Asta înseamnă că când eu împreună cu echipa mea, indiferent câte persoane sunt în echipă, am acumulat toți împreună 10.000 de puncte, pentru companie ni se recunoaște scărița de 25%. Adică din 10.000 de puncte sau 10.000 de euro, compania ne recunoaște 25%. Cu cât mai multe puncte se acumulează, cu cât compania ne returnează, adică procentul este mai mare care îl primim din partea companiei. Acum suntem la 25%, dar următoarea scăriță și ultima scăriță din primul plan de marketing este scărița de 28%. Adică din 15.000 de puncte, compania ne recunoaște 28%. Iată, am pus două sau trei screenshot-uri când am fost eu la scărița de 25%. 1.100, 1.500 de euro. Mai departe, scărița de Silver Manager este scărița care v-am spus 28%. Cum câștigă 1.000, 2.000, 3.000, 4.000. Depinde deja cum este setată sau creată echipa voastră, în lărgime sau în profunditate, pentru că joacă un rol la fel foarte important. Iată, am pus și un screenshot. Eu când am fost la scărița de Silver Manager, 2.500 de euro aproape. De la 25% în sus, o altă călătorie, adică un alt bonus, un alt caldou din partea companiei, pe lângă călătoria de la Turcia care ați primit-o la 17%, pe lângă automobilul care l-ați primit la fel la 17 sau 20 sau 25%. La 25%, 3 luni la rând, o să fiți invitați la aniversarea companiei, care în fiecare an se sărbătorește în țări diferite. La Dubai au fost, în Anglia, în Rusia au fost, la Veneția au fost. Iată, avem și câteva poze, hotelul unde am fost cazați, tot este achitat din partea companiei. Iată, ce suntem în pustiu, chiar ne sip acolo cu echipa noastră din Italia. Așa cu sponsorul meu Victor, când suntem premiați la serata de gala deja. Așa, iată, ce sunt chiar pozele recente de anul trecut. Și acum, în curând, în octombrie, iar o să ne vedeți acolo.
Mai departe, de la 25% în sus, dacă nu dorim automobilul Toyota, poftim, putem să facem cerere de un alt automobil, merge vorba despre un BMW în valoare de aproape 70.000 de euro, ca să aveți cu ce munci, să aveți cu ce pleca la întâlniri, la diferite evenimente. Iată, poftim așa automobilul să-l primiți și deja nu doar eu, dar și mulți alți colegi la noi în echipă deja se plimbă cu așa automobil. Iată, și mulți alți colegi, cum am spus, care au Peugeot-uri, care Toyota, care BMW-uri, depinde deja în bază la scărița care ați ajuns. Iată, le avem aici. Și programul auto pentru a stimula sau a motiva liderii noștri, spunem așa, programul Toyota Yaris, apoi programul BMW și programul Rolls-Royce. Avem aici o scăriță importantă, frumoasă, așa se numește ea Gold Manager sau Hour Manager. Ce înseamnă această scăriță? Pentru că este un obiectiv foarte mult pentru mulți colegi la noi în echipă. Eu spun așa, odată că ai intrat în companie, primul obiectiv trebuie să fie scărița de 17-20%. Este primul obiectiv care ne ducem la culcare cu acest gând și ne trezăm dimineața cu acest gând. Cât mai rapid să ajung la scărița de 17%. Cum am spus, la 17%, de acolo avem și călătorie, avem și automobilul. Iată. Și odată că ați ajuns la 17%, deja următorul obiectiv, următorul vis, iată, este scărița de Hour Manager, care la fel avem foarte mulți colegi la noi în echipă care au ajuns la această scăriță. Ce înseamnă Hour Manager? Este din 10 persoane, eu vă fac așa un exemplu, nu numai decât 10 trebuie să aveți, puteți să aveți și 3, dar puteți să aveți și 100 de persoane în prima linie. Dar e de ajuns din toate persoanele care le aveți în prima linie să aveți măcar minimum 3 persoane ambițioase care doresc la fel să dezvolte acest model de business. Dacă aveți 3 persoane la 17% în echipă, atunci pentru companie sunteți, adică vă recunoașteți scărița de Hour Manager cu un minimum de comision 2500, deja călătoriile, automobile și tot așa mai departe. Ok? Asta este scopul sau obiectivul următor după ce ai ajuns deja la scărița de 17%. Iată, și eu am pus așa câteva exemple, eu când am fost la scărița de Hour Manager. Aici avem un alt exemplu, aici avem un alt exemplu, deja la altă scăriță, după Hour Manager merge o altă calificare, se numește Platinum Manager Platinum Național. Iată. Dar aici avem un alt exemplu cu Manager Platinum Internațional. Ce înseamnă național și internațional? Vreau să zic că la aur trebuie să ai 3 ramuri la 4.000 de puncte, adică 3 persoane care au ajuns la 17%. La Platinum trebuie să ai 3 ramuri minimum care au ajuns la 10.000 de puncte fiecare. La Platinum Internațional trebuie să ai minim la fel, 3 ramuri, dar cu 10.000 de puncte internaționale. De exemplu, vedeți la mine, scrie numele și familia și este flagul italian, pentru că eu sunt în Italia. Dar dacă voi aveți înregistrate persoane la voi în echipă și din alte țări, cum ar fi Moldova, Anglia, Franța și tot așa mai departe, din alte țări în afară de Italia, bineînțeles, punctele și ele socot deja internaționale. Și dacă voi aveți aceste 3 ramuri cu peste 10.000 de puncte internaționale, poftim salariul, iată, acesta este lunar care o să-l aveți cu toții. Iată. Mai departe, aici merge vorba despre un eveniment important care îl organizează compania în fiecare an, în ianuarie, se numește Kick-Off, unde acolo o să dureze undeva 2 zile, așa că sunt invitați toți cei care doresc într-adevăr să facă o schimbare în viață. Să zicem că încă nu ești hotărât să dezvolți această activitate, să fii un lider, să devii un lider, dar oricum poate ești curios să vezi, să mai vezi lumea, să mai ieși din casă, măcar o dată din an, dar poate niciodată n-ai ieșit nicăieri, niciodată poate n-ai avut ocazie să te duci, să stai într-un hotel, să te relaxezi un pic, să stai la masă cu oameni, persoane de succes, să înveți ceva de la viață. Iată, poftim, sunt invitați, numai decât liderii acolo trebuie, acolo pot să vină orice persoană. Așa că așa gen de evenimente noi le recomandăm din tot sufletul, cu mare drag, îl recomandăm la fiecare să prezinte. Biletul costă o nimica toată. E un mic investiment care faceți în business-ul vostru, în afacerea voastră, în creșterea voastră personală. 99 de euro costă biletul. Deja, bineînțeles, cheltuielile acolo ca să ajungem la Praga, Republica Cehia, care vine cu avionul, care vine cu autobuzul, cu automobilul, deja mici cheltuieli, spunem așa. Dar voi asta nu o luați ca o cheltuială. Vă leu că ea că am cheltuit, că ea că trebuie să cumpăr bilet. Voi asta luați-o că voi investiți în afacerea voastră. Că voi dacă o să schimbați un pic modul de a gândi, nu cheltui, dar investesc. Investesc în mine însuși, investesc în creierul meu, investesc în evenimente, bineînțeles, care să mă aducă, cu siguranță o să mă aducă la un câștig. Iată. Și bineînțeles, toate costurile astea care o să le aveți pe la evenimente, ele pe urmă se răscumpără de 10 și de sute de ori, așa că nu aveți frică să procurați un bilet la evenimentele care le organizează compania sau care noi, liderii, le organizăm.
La sfârșit de acest eveniment, a doua zi, bineînțeles, sunt premiați top liderii din toată Europa. Spunem așa, sunt premiați cu un cec, spunem așa, cu un premiu, cu al 13 salariu, care îl vedeți aici, fiecare lider ține în mână, în bază la scărița care este, că fie la aur, că fie la platinum. La platinum vedeți 8.100 de euro al 13 salariu. În fiecare an, al 13 salariu este diferit în bază la rulajul de puncte care s-au făcut pe parcursul anului. Bineînțeles, o să conteze și acest al 13 salariu deja. Iată. Iată și suntem cu toată echipa. Stați un pic. Așa, cer scuze. Iată, așa suntem, mare parte suntem toți conaționali, vedeți, ăsta, tricolorul nostru la Moldova și liderii, iată, vedeți, Sergiu, eu, Denis, Victor, cu bonusurile cu al 13 salariu care l-am primit din partea companiei. Așa. Iată, vedeți aici, ca să vă fac un exemplu, în bază la rulaj de puncte care s-au făcut într-un an sau altul, deja diferă și acest premiu, spunem așa, vedeți aici, 9.500, în alt an a fost 10.000. Iată, biletul îl găsiți pe site-ul companiei. Eu vă invit, nu chiar acum, dar după la finalul prezentării, intrați, scriți acolo bilet kick-off la căutări și o să vă iasă, adăugați-o la coșuleț, nu aveți frică absolut, pentru că într-o zi o să-mi spuneți, Ion, chiar ai avut dreptate că m-ai invitat să vin la acest eveniment, că într-adevăr am învățat foarte multe lucruri și m-a ajutat ca de la o scăriță să sar peste două, trei scăriți, ca să fac un exemplu, așa, cam cum funcționează așa gen de evenimente. Pentru că acolo vin diferiți experți din marketing, experți care te învață cum să faci vânzări, cum să vorbești cu clientul. Motivația acolo este foarte multă, energie. Vreau să zic că cine participă la așa evenimente, bineînțeles, au șansele foarte mari să miște, să dezvolte cu câteva viteză în plus, într-un fel, ca să înțelegi sensul. Ok? Și până acum am vorbit de câștigurile care le-ați văzut, dar, bineînțeles, nu doar liderii câștigă și liderii mai mici. Iată, avem așa câteva exemple, fete la noi din echipă, ca exemplu Elena din Spania, scărița de 17%, Tatiana, Italia, 17%, Viorica, 17%, Roxana, scărița de 17%, Lucia, scărița de 17%, Uliana, 17%, Natalia din Franța, scăriță de 17, Ana Ursu din Italia, scăriță de 17, Irina Chiriac din Moldova, scăriță de 17. Vedeți, flagulețul din Moldova și valuta deja nu este în euro, dar este în lei moldovenești. La fel și la Ana, scăriță de 17%, tot la fel suma este în lei. La Natalia Melcencu, scăriță de 20%, deja vedeți câștigul este încă mai mare. Ecaterina din Franța, vedeți, stegulețul de la Franța, scărița de 20%. Nadejda, scărița de 20% din Italia. Irina cu Ion, vedeți, stegulețul din Marea Britanie și valuta este în liri. Iată, ok? Fiecare țară, fiecare are valuta lui. Lilia, scărița de 20, Ana, scărița de 20, Andrei, scărița de 17, Rita din Marea Britanie, la fel, scărița de 25%, Cristina cu stui din Italia, scărița de 28%, adică Silver Manager, la fel și Victoria din Italia, scărița de Silver Manager, Ala Bătcă din Republica Moldova, scărița de Aur Manager, cum vedeți câștigul în lei 60.000 de lei. 60.000 de lei și nu știe, poate avem aici colegi din România, nu știu ce înseamnă 60.000 de lei. 60.000 asta sunt plus minus 3.000 de euro. Pentru Moldova 3.000 de euro sunt bani destul de importanți deja. La fel, Ala Bătcă este pe primul loc în Moldova după câștiguri. În top 20, Ala se află pe locul 1, apoi pe locul 2 Maria Sochircă, la fel din echipă de la noi și pe locul 3 Ala Mura. Mai departe, aici avem deja din Spania, colegii noastre din Spania, Diana Catana, scărița de aur manager, la fel Diana au primit automobilul cadou din partea companiei, călătorie de la Turcia, apoi Victor cu Margareta, scărița de aur manager. Iată, automobilul, călătoriile, tot. Odată ce sunteți la scărițele de la Silver în sus, deja garantat automobilele, călătoriile să le aveți deja. Iată. Ok. Ion Bonder, scărița de aur manager, la fel Ion are automobilul, la fel călătoriile o primit din partea companiei.
Rodica din Franța, la fel, scărița de aur, manager, Rodica împreună cu familia sa, este băiatul ei, Valeriu, soțul, iată, vedeți, toată familia împreună sunt și am înțeles că de recent și fetița ei deja a înregistrat-o în companie. Vreau să zic, patru membri din familie care sunt înregistrați în compania Essence. Iată, este un business familiar. Cine înțelege, înțelege. Pentru că asta începe mama, apoi trage și pe tata în companie, apoi au copii care au vârste deja de la 16 ani. Poftim, veniți și voi, haideți să mă văd pentru copii, asta copii de la noi. Cine este exemplu pentru copii? Bineînțeles, părinții. Și fac părinții, asta o să copii și copiii. Iată, o să ia urmele părinților, cum să spun. Iată, Rodica are și automobilul, Elena Scărița de Silver Manager, Sergiu împreună cu Elena Scărița de Platinum Manager Internațional, este aceeași Scăriț care o are și sponsorul meu Victor și o am și eu. Iată, la moment suntem noi trei care în Italia avem aceste scăriți. La fel, Sergiu are automobilul și mulți alți colegi. Acum ne întoarcem câteva exemple, nu că ne întoarcem, dar mergem în continuare, dacă să înțelegeți un pic, iar ne întoarcem la ceea ce am spus la începutul prezentării. Consumul personal este fundamental, este baza. Înainte de a începe o activitate, trebuie să începem de la fundament. Adică nu putem să începem să construim o casă de la acoperiș, începem de la fundații. Începem să construim fundația, ușor, pereții, ușile, ferestre și apoi acoperișul. Iată, consumul personal este la noi baza. Și am pus așa rapid câțiva colegi la noi în echipă ca să înțelegeți că noi suntem primii care folosim produsele în companii la noi. Toate tipurile de produse, nu că doar numai ne parfumăm și atât. Ia așa să dați așa cu o privire să vedeți câte produse și câte feluri de produse folosesc liderii, colegii noștri din echipă de la noi. Toate produsele. Cum am spus, schimbăm supermercatul. Nu mai procurăm produse de la supermercat, dar le procurăm de la noi din companie. Și atunci o să funcționeze și o să fie și rezultate. Iată, mergem acum pe partea de parfumuri. Deja aici avem paleta cu 60 de arome. În curând o să fie schimbat, o să fie alt model, alt design. Avem trei tipuri, nu, patru tipuri de culori. Avem culoare bej, culoare negru, sur și albastru. Este deja la dorința fiecăruia, iată, poftim le avem aici. Apoi designul la sticluță este în felul următor, după cum vedeți pe sticluță este scris doar logo-ul companiei și atât. Nu este scris denumire de brand. Așa, iată aici avem fabrica, Seluț și partenerii care lucrează cu fabrica Seluț. Și parcursul produsului de la producător la client, adică sticluța de brand, numele brandului, producător, bineînțeles, și să începe deja publicitate, unde acolo este un adaos. Depozitarea este un adaos, se adaugă adică la costul parfumului. Vânzarea la bucată, iarăși la fel se adaugă, că trebuie să câștige tot așa, pentru că când sunt mai mulți intermediari și normal că toți vor să câștige. Și la final, la final se primește cu un parfum care din fabrică el ar trebui să coste foarte puțin, se primește că el ajunge la un cost de la 40 la 120 de euro, deja în bază ce fel de parfum este, apă de toaletă sau apă de parfum. Mai în jos, un alt exemplu, vedeți unde scrie Essence, este producătorul și suntem noi, clientul final, cu 27 de euro 80. Iată, ca să vedeți diferența. Și avem iarăși, ne-am întors iarăși câteva poze de la Selus, unde am fost, am vizitat-o, nu numai o dată, nu numai un an, mulți ani la rând, Selut și fabrica Iert Cosmetics. Avem aici câteva poze din interior. Așa că obiectivul pentru noi începători, dacă avem acum la noi, aici pe Zoom, prezenți persoane care încă nu au ajuns la scăriță de 17%, noi vă recomandăm primul obiectiv, 17 și tușa. Adică ați ajuns la scăriță de 17, 3 luni la rând, poftim, deja o să fiți invitați la această călătorie. Pentru că de aici să începe tot, de aici să începe călătoria. Lumea o să vă încredințeze mai mult, o să aibă încredere, pentru că, într-adevăr, v-au văzut la fabrică, v-au văzut, ați făcut un live, un filmuleț, un reels, o stories și v-au văzut, într-adevăr, că vă aflați la fabrica de parfumuri. Iată. Mai departe, aici avem așa o tabelă cu procentajul de arome la parfumurile. În general, aici se referă la toate parfumurile care există pe fața pământului, adică cu și procent de uleieri esențial ele conțin. O de colonie conține doar la 3 la 5% de uleieri. Apoi o de toalet care se vând în parfumerie și costă deja 60, 70, 80 de euro, conțin doar la 5 la 8% de uleiuri eterice. Apoi o de parfum de la 8 la 12, apoi o de parfum intens 12-15 și esență de parfum de la 15 la 40, adică parfumurile noastre care au 20% de uleiuri eterice fac parte deja din linia de esență de parfum. Care sunt procurați din parfumerie, din duty free sau eu știu acolo parfumerie de asta brandizată, un parfum
care face parte din linia de esență de parfum, așa la în 300-400 de euro vă coastă sigur. Și aici avem o tabelă cu categorii, cum sunt clasificate parfumurile noastre după categorii florale, orientale, lemnoase și vedeți la fiecare categorie e scris codul la parfum. De la Selus trecem la Erti Cosmetics, acolo unde sunt depozitate parfumurile, unde sunt îmbuteliate, unde sunt filtrate, unde sunt puse la păstrare pe o durată de la 12 la 14 săptămâni. Când un produs, un parfum nu lipsește pe sit, asta nu înseamnă că în curând timp rapid o să fie adus și o să fie prezent pe sit. Ca să înțelegeți, doar 14 săptămâni un parfum are nevoie de maturare, ca să înțelegeți cum funcționează. Apoi îmbutelierea, apoi logistica, apoi transportul, livrarea și, ca să mă înțelegeți, în 2-3 luni poate să dureze un parfum când lipsește în stoc, pe site-ul companiei. Ok? Și pe fiecare recipient, vedeți aici recipientul cu diferite arome, fragranțe de parfumuri și aici pe fiecare recipient e scris codul la parfum care corespunde la brand deja. Ok? Vedeți M08, Milion, Montale, W158, 153 Imperatrice. Iată, aici se vede mai bine poza. Sala anume unde sunt puse la odihnă parfumurile date. În butoaie de astea de 50-100 de litri. Linia de îmbuteliere, vedeți cum este robotizată, este și personal, persoane care lucrează acolo. Tot acolo la Yerti Cosmetics este și un oficiu separat unde acolo sunt diferite monstre de sticluță la alegerea fiecărui partener care dorește să colaboreze cu această fabrică. Și îți alegi fragranța, îți alegi modelul, designul de sticluță, poftim, închei contract și poți să-ți creezi brandul tău personal, adică parfumurile tale personale, dacă ești un stilist, un artist, un actor, un cântăreț, ceva de genul, da, deja fiecare poate să-și creeze parfumul lui cu designul său personalizat de sticluță. Iată și avem și Dolce Gabbana, unde se vede și Gucci. Uneltele de muncă, ce înseamnă, bineînțeles, nu este ciocanul și cleștele, șurubelnița, da, este paleta cu arome și, bineînțeles, la alegere, parfumuri. Și iarăși ne întoarcem la ceea ce am vorbit înainte, la promoția 5 plus 1, adică plasând o comandă de 5 parfumuri, avem dreptul la al 6-lea gratuit. Dorim să le vindem, 27 de euro costă parfumuri, dar dacă o să le vindem, o să avem câștig un profit de 74 de euro. Următoarea promoție este 9 plus 2, adăugând în coșuleț 11 parfumuri și dacă o să dorim să le vindem, bineînțeles, o să avem două gratuite și o să avem un profit de 139, zicem 140 de euro de profit, de câștig. Și bineînțeles, cea mai avantajoasă care noi o promovăm mereu și o recomandăm mereu este promoția 12 plus 3, pentru că acolo ai dreptul la 3 parfumuri gratuite. Adăugând în coșuleț 15 parfumuri, 3 sunt gratuite la alegeri, că fie de bărbat, că fie de femeie. Iată, și de diferit cod, adică diferit brand pot să fie. 195 sau 200 de euro de câștig. Iată, sunt primii bănișori care, o persoană care este la început, care poate să facă primii bani să rezolve o problemă economică în familie. Iată, 100, 200, 300, sunt, cum am spus, sunt colegi de noștri care fac vânzări la greu și fac sute și mii de euro într-o lună doar pe vânzări. Iată cam așa genul se lucrează, noi lucrăm cu portbagajul mereu, cu tioare, cu produse, cu parfumuri, pliante, cataloage și diferite produse deja este la alegere. Mereu noi trebuie să avem produs cu noi, că să zicem, fac un exemplu simplu banal, am făcut o publicitate, că pe rețele socializare sau că la muncă la noi, că am început să mă ocup cu parfumuri, lucrez cu fabrică și tot așa mai departe și ne întâlnim cu cineva pe drum, că la un supermercat, că fie chiar la jobul nostru lucrăm și vor să că ia că eu n-am auzit că te ocupi, ai ceva parfumul cu tine. Nu poți spui că n-ai, că dacă îi spui că n-am nimic cu tine, deja ai făcut, cum să spune, bruta figura, cum spune în italiană. Deja te-ai reprezentat urât că te ocupi cu parfumuri, dar nu ai parfumul cu tine. De asta noi recomandăm, eu nu zic că trebuie să împlem bagajul cu sute de parfumuri. Eu am făcut doar ca o idee, ca să fie pentru fiecare, că mereu trebuie să avem ceva cu noi, că fie parfumuri, că fie alte produse. Sau o vitrină, ceva de genul dat, de construit în living la fiecare casă la noi. Dorim o vitrină mai mare, poftim, și parfumuri și alte produse. Iată cam așa este designul la prima linie de parfumuri la noi și o să vă dau o mică descriere la parfumurile din ce sunt compuse ele, că noi vorbim parfumuri, dar eu dar el miroase frumos, dar și conține parfumul acela. Ok, o să vă dau o mică explicație, aici merge vorba despre W191 Mon Paris, este o aromă pentru femei, care este compus din trei note, notele de vârf, notele de inimă și notele de bază. Parfumul conține apă distilată și alcool denaturat și plus aceste arome. La notele de vârf, când am făcut primul puf la parfum, am apăsat pe difuzor
Primul puf, din start, simțim notele de vârf, căpșuni, zmeură, pară și bergamotă. După o perioadă de timp, 15 minute, poate să fie jumătate de oră, când parfumul începe să se deschidă mai mult, deja începem să simțim deja notele de inimă, ca cum ar fi bujor, floare de portocale și asomii, și după, deja când parfumul s-a deschis complet, poate să fie după 8 ore sau 16 ore, sau 24 chiar, o să simțim notele de bază deja, paciuli, mosc și ambroxan. Iată cam asta este o descriere la parfum. Același lucru și la parfumurile de bărbați. Tot alcool denaturat și apă distilat conține și aceste trei note, de vârf, de inimă și de bază. Următoarea linie de parfumuri sunt parfumuri de nișă deja, dintre care avem Silver Orange, Kirke, care ca denumire de brand este Kirke, care sunt de 100 de ml unisex. Apoi, următoarea linie este Noir, după brand este Tom Ford, se numește, și avem ca un exemplu Tom Ford Los Cherry, este un parfum care îl cunoaște foarte multă lume, care prețul lui la parfumerii costă 350 de euro circa, sau în duty free sau alte parfumerii, dar la noi același parfum cu un procent de uleiuri esențiale de 20%, bineînțeles, conține 44 de euro. Asta la vânzare. Bineînțeles, pentru parteneri, odată că ești înregistrat, ai șansă să-l procuri la 29 de euro. Iată. Așa că dacă sunteți aici persoane care încă nu sunteți înregistrați, să știți că un parfum de la Tom Ford puteți să-l procurați datorită la acest cod cu reducere, o să-l aveți la 29 de euro și o să vă laudați la toți că eu mă parfumez cu parfum Tom Ford Los Cherry la 29 de euro. Ok, ca să atrageți alți cumpărători, spunem așa, clienți. Bineînțeles că prețurile, odată că suntem înregistrați, prețurile sunt pentru noi 29 de euro. Deodată că dacă dorim să facem vânzări, bineînțeles că noi nu recomandăm să venim absolut și este interzis într-un fel să venim produsele companiei tot cu același preț care noi le procurăm. Noi le procurăm cu prețul respectiv pentru că noi am luat o decizie să ne registrăm, să ne creăm cont și normal că avem reducere. Da, o persoană care zice, da, nu, eu nu vreau să mă registrez, hai, dă-le la prețul care le cumperi și tu. Nu, nu. Dorești la preț redus, poftim, îți transmite linkul cu reducere, îți creezi cont, nu costă nimic, este gratis și poftim, poți procuri cât dorești tu la o reducere la 40 la 70%. Iată, dacă persoana nu dorește să-și creeze cont, aveți tot dreptul să îi le vindeți la prețul recomandat de vânzare care îl recomandă compania, adică 44 de euro. Apoi, următoarea linie de parfumuri. La linia noară avem și săpunele, avem și lumânări, avem și așa gen de set pentru să facem un cadou sau, de mă rog, diferite situații de viață pot fi. Următoarea linie de parfumuri este Blanc, dintre care famosul Baccarat Rouge 540. Poftim prețul de magazin, de duty free și prețul pentru noi, pentru parteneri, 44 de euro. Și în linia Blanc, bineînțeles, avem mai multe tipuri, iată. Apoi avem câteva recenzii, câteva exemple de la clienți mulțumiți, spunem așa, actori, cântăreți de la noi de la Moldova, vloggeri, avem aici pe Lia Taburcean, Fuego, cântăreț la România, cântăreț care la fel folosește parfumurile noastre. Și acum, dacă să vorbim despre vloggeri, Cati Black, Daniela Costețchi și mulți alți vloggeri care colaborează cu noi, care au rămas surprinși de calitatea produselor noastre și au acceptat să ne facă, zicem așa, publicitate, să ne promoveze într-un fel. Iată. Produsele excelente pentru sănătate. Iată și iarăși ne întoarcem la baza noastră. Deci eu am pus încă o dată slide-ul dat ca să nu uitați că baza este consumul personal. Iată produsele care le avem în companie. Parfumuri, linie de colostrum și suplimente alimentare, bază de colostrum. Aloe vera, iarăși la fel, linia de cosmetică și linia de suplimente. Apoi Home Clean, iarăși, nu Home Clean, suplimente alimentare. Apoi linia de Muscle Edition cosmetica, Nutriessence colagenul, produsele de slăbire keto dieta și produsele de curățare căsii. Mai departe avem un tip de body mist, îl numim așa, sau mai simplu spus așa, apă parfumată cu sclipici, care se folosește acum pe timp de vară, spunem așa. Odată când mirești pe piele, acest produs conținând sclipici, pielea începe să strălucească la soare. Este, bineînțeles, pentru femei. Se folosește acest produs. Apoi linia de parfumuri ambientale. Iată, avem și parfumuri de casă, apoi linia de cannabis, produse create sau produse din cannabis, din canaplea, spunem așa, CBD se mai numește. Avem și uleiuri și diferite creme. Cine are dureri de spate sau diferite probleme de sănătate. Pastă de dinți, cremă de mâini, cremă de picioare, pe bază de aloe vera. Iată, avem și câteva recenții.
Iată, avem aici, așa se vede mai bine, linie de cosmetică și suplimente alimentare. Șampuni și condicionieri pe bază de aloe vera pentru păr simplu și păr colorat. Suc concentrat aloe vera cu gust de floare de tei, apoi cu vitamina C, apoi cu gust de struguri și cu gust de măr și acai. După cum vedeți, concentrat 99%. Iată, avem și promoții la așa gen de produs la aloe vera. Avem și faimosul aloe spray. Vedeți la câte probleme de piele poate să ne ajute acest produs. Și foarte multe recenții, sute și mii de recenții avem la produsele noastre din aloe vera și bineînțeles și multe, multe alte produse, nu doar aloe vera. Iată, aici avem și pasta de dinți, pastile dentale și linia de suplimente alimentare. Iată, poftim aici, programul de detox. Iată, îl avem aici. Apoi și multe Vita Essence și multe, multe alte suplimente care, bineînțeles, nu putem să stăm acum să dăm explicații la fiecare la ce ne ajută, dar noi vă invităm fiecare, nu chiar în fiecare miercuri, dar peste o miercuri, avem nutriționistul nostru care ne prezintă, adică cum să folosim și la ce poate să ne ajute aceste produse. Mai departe, linia de colagen. Iată, poftim într-un pliculeț de 50 de grame, o să găsiți 7 miligrame, 7000 de miligrame de colagen. Linia de produse de cosmetică, linia de curățare a căsei produse, iarăși la fel sunt produse care noi sunt indispensabile, noi avem nevoie de ele. Nu putem să viața noastră să meargă înainte fără produsele de curățare a căsei. Linia de colostrum, produse de cosmetică, ca cum ar fi creme antiriduri, creme hidratante, săpun, sier și tot așa mai departe. Și suplimente alimentare, la fel, în linia de colostrum. Și apoi, bineînțeles, avem pachetul de pornire pentru noi începători. Odată că te-ai înregistrat, ai la dispoziție 48 de ore, mai scuzați, ca să beneficiezi de această reducere de 30%. În acest pachet de pornire intră paleta și două parfumuri și livrarea gratuită pe Europa, 37 de euro. În Moldova costă 1050 de lei. La fel, setul cu arome, paleta cu arome, mai bine zis, și două parfumuri. Certificatele, bineînțeles, avem certificat de calitate, orice client are dreptul să vă le ceară și voi, într-un fel, aveți tot dreptul să le prezentați, pentru că le aveți. Odată că sunteți înregistrați în companie, pe site-ul companiei să găsesc certificatele companiei. Iată, le avem aici, toate sunt prezente. Iată, și am ajuns la ultimul slide, spunem așa, o tabelă foarte interesantă, nu știi, te învățăm. Orice persoană care face parte din echipă la noi, nu a rămas nimeni, zic că Ion, nu vrei să mă înveți, nu există așa ceva. Noi la tăți, vedeți, chiar și în momentul actual, vă transmitem informații, planul de marketing, tot, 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 tot. Nu știi, vă învățăm. Nu poți, te ajutăm. Orice tip de ajutor ai voie, de informații, poză, video, susținere, motivație, tot, tot, tot ce ai nevoie, poftim, intră în contact cu sponsorul, persoana care te-a invitat acum pe Zoom, sau dacă dorești chiar să abordezi sponsorul sau liderul care este mai de sus. Nici o problemă, noi suntem deschiși la orice conversație, la orice apel cu orice persoană. Noi toți suntem la același nivel. Pe noi, cum să spunem, la noi diferența este doar scărițele noastre, dar noi, din punct de vedere ca umani, suntem toți la același nivel. Adică nu că cineva e mai sus, care o scăriță mai sus, și e lider, gata, el deja nu vorbește cu toată lumea. Nu, absolut. Noi suntem deschiși la tratative, la diferite conversații, la diferite întruniri, suntem deschiși pentru oricare, pentru aceeași persoană nouă care astăzi s-a înregistrat, el poate să înscrie acum în privat după prezentare și să-mi facă orice tip de întrebare el dorește. Iată, și o să primească răspuns rapid de tot. Iată, cam asta, succesul tău depinde de noi însuși, nu depinde de vecin, nu depinde de mama, de tata, că mama nu ne-a dat, că mama nu ne-a ajutat. Noi toți ne creăm succesul nostru. Nu trebuie să niciodată să dăm vina că pșealant, că eu ni ne-au dat mai puțin părinții, ni ne-au dat mai mult și tot așa mai departe. Nu, absolut. Susținerea care o primit sau care nu o primit, asta nu importă absolut ca să te împiedici cumva să-ți dezvolți afacerea ta personală. Ești matur, ești responsabil, deja poftim, ai un proiect în mână, poftim, ai lider, ai sponsor, ai informații, poftim, poți să te dezvolți în continuare. Succesul, cum am spus, depinde de noi. Bine, dragii mei, prezentarea o luat sfârșit, așa, o să trec aici înapoi la noi unde suntem noi toți. Încă sunteți aici. Eu am crezut că eu vorbesc singur, dar voi încă sunteți aici. Îmi faci plăcere că nu m-ați abandonat. Totuși am reușit eu cumva așa să vă țin, măcar vă câțiva, dar să vă țin până la sfârșit. O, Mihăiță, hai trage o cântare. Hai că văd că ai luat baianul în mână. Hai trage. Hai prinde microfonul și ăla și trage un cântec. Ne înveselim. Eu de ce mă învăț? Nu le Marș, știu așa. Mihai, marșul, știi? Că de-au Un tu, refren la...
s-a finisat prezentarea, dă eu marș, am plecat toți. Hai. E, e top. Stai, ori eu n-aud, ori nu se aude. Sole mi, do, re, mi, fa, sole, si. Bun. Eu am să opresc registrarea. Așa. Nu, că dacă îi băgai o sârbă acum, era să fie înregistrare și cu un cântec ceva frumos. E, deci, sârbă este, dar încă nu se o... Scap A, ochile, scap... ești, adică în fază încă te înveți. Ok, nu, nicio problemă. Da, da. Tot ok, tot ok.